scrisoarea pe un fir de dor. Cu stelele m-ai luat de mână noaptea asta, pe un fir de dor, să las un gând. Depărtările curg în fluvii prin sânge ce fierbe, spătându-și nevoia de noi. Mai știi când împreună am intrat în casa sufletelor și toți ne priveau lumina din ochi? Au înțeles apoi că lumina aceea era dragoste, era surâs de senin pe chipurile noastre și toate sufletele acelea rupeau bucăți din azurul din priviri. M-ai ținut strâns la pieptul tău când zbatere-mi era trupul, când tu țineai pieptul deschis tuturor săgeților ce ne doreau pieirea. Eu îți cuprindeam umerii lipită de trup, de ființă. Ai adus în privire toată lumina din stele. Ți-am adus în suflet mângâiere. Împreună am lăsat în urmă tot zgomotul trotuarelor înțesate de suflete oameni ce aruncau spre mai priviri săgeți, priviri sentințe. De ce oamenii nu au dreptul să iubească? Câtă ură citesc în priviri, câtă ură! Apoi mi-am băut cafeaua dulce amăruie la capăt de drum, între două lumi, cu amintirile așezate în rafturi de suflet, parfumate cu mou de lavandă. Ne apăram amintirile noastre de sufletele molii care doreau hrană, iubirea noastră. De aceea acum, împreună, la capăt de lume, ne scriem, iubite, scrisoare.